Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Strălucirea și intriga din jurul lui Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au atins un nou vârf de fascinație, depășind orice intrigă de telenovelă pe care ar fi putut-o portretiza. Cea mai recentă piesă a acestui puzzle de dragoste și speculație a sosit sub forma unui bilet de avion simplu, dar extraordinar de semnificativ. Această bucată de hârtie, despre care se presupune că a fost cumpărată de actor pentru colega sa de platou, a aprins imaginația a milioane de oameni, sugerând că povestea de dragoste pe care publicul tângea să o vadă nu este doar reală, ci este pe cale să pornească într-o călătorie ireversibilă. Simpla idee a acestui gest, care implică planificare și o destinație comună, a transformat romantismul dintr-o scânteie într-o flacără aprinsă, promițând un nou orizont pentru cel mai urmărit cuplu al momentului. Ceea ce face ca acest presupus bilet de avion să fie atât de puternic nu este destinația sa, ci implicația unei mișcări comune, un pas ferm către un viitor care se extinde dincolo de străzile Istanbulului sau de studiourile de film. Actul lui Halil Ibrahim de a cumpăra biletul pentru Esla este un gest încărcat de simbolism, o declarație tăcută de intenție care valorează mai mult de 1000 de interviuri. Este un mesaj de angajament și planificare. O indicație că viețile lor nu mai sunt văzute ca entități separate, ci ca drumuri care converg într-un punct de întâlnire predestinat. Acest mic detaliu al logisticii călătoriei a devenit principalul martor al unei iubiri care este pe cale să lase trecutul în urmă și să îmbrățișeze o nouă realitate, departe de presiunile cu care s-au confruntat. Odată cu apariția acestui bilet de avion enigmatic, a circulat o presupusă declarație care a electrizat atmosfera. Construim o nouă viață împreună. Această frază, despre care se presupune că provine de la unul dintre membrii cuplului sau din cercul lor apropiat, este validarea definitivă pe care armata de fani a cuplului o aștepta. Este o declarație care depășește o simplă mărturisire a romantismului, sugerând un proiect de viață comun, un angajament serios care implică o schimbare de reședință sau cel puțin un nou început radical. Forța frazei sugerează că cei doi sunt gata să lase în urmă ambiguitatea și jocul media pentru a stabili o bază solidă pentru viitorul lor. Rezonanța acestor cuvinte în contextul biletului de avion creează o narațiune de basm irezistibilă pentru public. Nu mai este vorba de faptul dacă sunt împreună, ci de unde și cum va începe noua lor viață. Expresia asta din nou este cuvântul cheie, punctul de cotitură care marchează trecerea de la o relație profesională intensă la un parteneriat pe viață. Promisiunea de a construi ceva nou implică sacrificiu, curaj și dorința de a rupe cu familiarul. Și se pare că Zlatirkoglu și Halil Ibrahim sunt gata să pornească în această călătorie îndrăzneață. Emoția care înconjoară această declarație este cea de a vedea un vis fictiv devenit tangibil în viața reală, depășind chiar și cele mai optimiste așteptări. Misterul din jurul achiziției biletului lor și al destinației care îi așteaptă a generat o activitate frenetică în rândul fanilor, care speculează despre locații exotice sau poate despre o retragere mai discretă, departe de ochii publicului turc. Această destinație necunoscută reprezintă libertatea pe care o caută cuplul, un spațiu în care dragostea lor poate înflori fără presiunea constantă și analiza meticuloasă a vieții lor de zi cu zi. Faptul că Halil Ibrahim a fost responsabil pentru achiziție subliniază încă o dată rolul său protector și decisiv în relație. Un gest de cavalerism modern care rezonează profund cu sensibilitățile romantice ale fanilor lor. Industria divertismentului din Istanbul, care prosperă datorită dramei acestor vedete, a rămas momentan tăcută, luptându-se cu ideea că două dintre cele mai strălucite talente ale sale ar putea plănui o evadare. Narațiunea este simplă. Dragostea triumfă asupra presiunilor faimei și a nevoii de a rămâne în lumina reflectoarelor.
Decizia de a construi o nouă viață împreună este o declarație de independență, o alegere de a prioritiza fericirea personală față de cerințele carierelor individuale, adăugând un strat de eroism poveștilor deja epice. Rețelele de socializare au explodat cu mesaje de susținere, analize ale locațiilor potențiale și urări pentru bunăstarea cuplului, reflectând legătura emoțională profundă care s-a format între actori și publicul lor. Fanii văd această mișcare nu ca pe o retragere, ci ca pe un pas curajos înainte. Dovedește că dragostea adevărată, genul pe care au îndrăznit să o portretizeze cu atâta intensitate pe ecran, există cu adevărat și este dispusă să lupte pentru locul ei. Este un moment definitoriu care rescrie regulile modului în care vedetele își gestionează romantismul sub ochii publicului. Ideea că o viață nouă începe cu un bilet de avion este un trop cinematografic care se simte delicios de real în cazul lor, infuzând romantismul lor cu romantismul unui film grozav. Biletul este primul pas într-o călătorie care se anunță lungă și fericită, un simbol tangibil al speranțelor și viselor pe care le împachetează pentru noul lor început. Ceea ce a fost odată speculație și iluzie a devenit acum realitate iminentă pentru un cuplu care îndrăznește să-și urmeze inimile, indiferent de consecințele profesionale. Deși informațiile rămân un torent de zvonuri și afirmații neoficiale, consecvența detaliilor, de la gestul biletului până la declarația unui viitor comun, conferă o credibilitate emoțională incontestabilă. Acest nivel de planificare sugerează că aceasta este o decizie atent gândită, o alegere bine gândită și nu o reacție impulsivă, care nu face decât să adâncească respectul publicului pentru seriozitatea angajamentului lor. Halil Ibrahim și Slatircoglu par gata să treacă de la titluri la etape importante din viața reală. În cele din urmă, această poveste este o narațiune puternică despre căutarea fericirii și a intimității în mijlocul furtunii media. Biletul de avion și promisiunea unei noi vieți sunt ingredientele perfecte pentru a consolida legenda lor ca cuplu care a lăsat totul în urmă pentru dragoste. Îndrăzneala lor în planificarea evadării și deschiderea cu care vorbesc despre construirea unui viitor împreună fac din romantismul lor o poveste de neuitat. Lumea așteaptă să vadă unde îi va duce acel zbor. Pascali